Ce faceți, mă, bandiților? Astăzi o să vă arăt cum puteți să aveți o cască destul de silențioasă fără să spargeți 500 de euro. Atunci când mergi la drum lung, tot ce vrei este să ajungi odihnit, evident, și întreg. Având în vedere că eu merg destul de mult pe autostradă și la drum lung, faptul că o cască învâjie timp de 5-6 ore este foarte enervant și foarte obositor și am căutat soluții să evit treaba asta. Avem aici două căști, un AGV care este puțin mai silențios și fostul Scorpion 510 care la viteză de peste 110 este destul de zgomotos, fapt ce mă face ca după 4 ore, 5 ore de stat pe motocicletă să fiu destul de obosit și să mă doară puțin capul. Am descoperit niște secrete. În primul rând trebuie să verificăm acest cheater al căștii, să fie în stare bună, să nu fie ciupit, să nu fie rupt, să nu fie dezlipit. Astfel, viziera să calce bine când este închisă, cam așa. Dacă totul este în ordine, următorul pas este să verificăm șurubul de strângere al vizierei. Mai toate căștile au acest șurubel. Este un șurub aici, care practic strânge mecanismul de închidere a vizierei și ajută viziera să calce mai bine pe cheater. Eu, de obicei, îl verific odată la 2-3 luni maxim să fie strâns foarte bine. Cu șurubelniță în cruce putem să luăm și să încercăm să strângem acest șurub. Dacă este strâns destul de bine, înseamnă că așa este casca de zgomotoasă, n-avem ce să-i facem. Apropo, dacă aveți un sistem intercom, să știți că o să vâjie mai tare din cauza lui pe partea stângă sau pe partea unde l-aveți montat. Mie această cască pe partea stângă îmi vâjie destul de tare. Dacă totul este în ordine cu viziera, ca să nu dăm 500 de euro pe un Shuei sau pe un Schubert care este destul de silențioasă la viteze destul de mari, eu am ales să dau 200 de euro pe o cască, dar ca să ajung la destinație odihnit și fără să îmi duduie creierii, am recurs la metoda aceasta. Da, cea mai ieftină. Avem aici dopuri de urechi. Am două tipuri de dopuri. În fiecare geacă am câte un set de dopuri. Avem așa. Acest set care este mai basic îl folosesc cumva prin oraș. Foarte ușor și foarte rapid de scos și băgat în urechi. Este destul de simplu, atenuează foarte mult din zgomot, dar puteți să auziți traficul, ambulanțele, poliția, claxoanele și alte cele și auziți și pietonii. Dacă trece cineva pe lângă voi și vorbește, se aude destul de ok. Nu se aude foarte tare, dar se aude ok. Le folosesc când merg la ture mici, le-am luat de la farmacie, costă undeva pe la 1 leu, 2 lei, cred că ceva de genul. Iar acestea, portocalii, sunt de la 3M, au fost ceva mai scumpe, undeva pe la 10-15 lei. Le-am folosit o vară întreagă, acum deja s-au distrus, nu mai sunt foarte elastice și s-au întărit, dar le-am folosit cu succes în Eurotrip anul trecut și fără ele, vă zic, este o diferență enormă. Când ajungi la destinație ești mult mai odihnit și nu-ți vâjie creierii în halul ăla. 15 lei, ca să nu dai 500 de euro pe o cască foarte scumpă. Eu le-am luat portocalii, mai sunt unele și galbene, care filtrează zgomotul mai puțin. Astea portocalii sunt medii și mai sunt unele roșii care filtrează foarte mult zgomot. Odată ce le-ai pus în urechi, o să simți că se face încet liniște, poți să te bucuri de plimbarea pe motocicletă. Se aude motorul, se aud claxoanele, se aud zgomotele mai înalte, dar nu se aude vâjuitul vântului și nici toba, nu se aude foarte tare. Se aude în schimb motorul, dar nu se aude toba urlând timp de 5 ore, 6 ore. Dacă nu vreți să dați o grămadă de bani pe o cască foarte scumpă, puteți să folosiți metoda asta, este foarte mișto, foarte utilă și costă doar 15 lei. Eu îmi iau câte un set de dopuri pe vară, am câte un set în fiecare geacă, dacă folosiți o singură geacă, un set va ajunge 2-3 luni, puteți să le spălați frumos și ajungeți la destinație mult mai utiliți. Recomand, nu se face liniște totală, adică nu rămâneți surzi, se aud zgomotele fără nicio problemă. Dacă vreți și vă ajută, puteți să încercați treaba asta. Hai, sper că vă ajută, noi ne vedem, ceau, fiți bandiți!